Salut fraților! Astăzi mergem la Sideshow Fest. Acum am plecat de acasă, mi-am făcut toate bagajele frumos. După aia să mă duc la garaj, la Vali. Eu din păcate n-am putut să rezolv cu motorul și na, cam aia e treaba. Ne auzim la garaj, băieți. Spune, te rog. Îți cu bună dimineața, Mariusicilor! Este ora 12 dimineața, imediat am terminat să mergem la Sideshow Fest. Nu e 5, nu e 5 și Sigur n-am stat nu e ora 5 ani la jegul ăsta. Nu. E doar 12 dimineața, Care acum care un arată sfert de oră super ne-am ok. trezit. Un metru pătrat avem Prătat. un albastru, Un metru alt pătat. albastru cu un gri și cu un negru. Așa. Nu e multicolor în talon. Nu m-a fi în rip. Ar trebui. Ce pula mea, ce bine arată. Că știi și tu în sinea ta că arată bine, dar te cași pe tine, ești prea modest. Bă, nu e adevărat. Vezi că trebuie să meargă la nenea ce Sucru. burtă stă acolo, că Trebuie să meargă cu mașina asta la nenea Sucru. Îți dai seama să vină fiică ta acasă cu unul ca asta. Doamne. E ce are la ușă. Dar zici că e din ăla de te duci la mare, știi? Pepe, Doamnele blondine dau porumb cu vitamine, doamnă! hai la porum. N-ai de alea, nu? De se... Ce? DSC. DSC? Nechere de poți să le bazi și să le ridici. Da, așa acolo ar trebui, gen unde e... Cred că vrea să zică nituri cu filet. Nu dați banii pe prostii, faceți poze la copii. Acolo e ce ai cam... Designurile, mi-a luat ceva să le fac pentru că sunt făcute de mine. Da, asta arată bine, mă, e frumoasă, mă. Black Glovo? Nu știu, frate, muffin să zică. Își ia 3 locuri de muncă. La pe spate de ce ai luat apă pe zonă? Pam, pam. Dar mă, pula mea, că cine pula mea intră în spate? Cum adică, frate, nu facem taxi? Păi și unde e pe posterul ăla taxi? Dar chiar și așa. Mergea 250 de lei să te dai cu muffin. Să luăm parapetul pe unul. Experiența să aici cu muffin. Sandra, sta. Nu, aici trebuie să apară și muffin. Am asta e muffin. Ușoare cu coaie. Ia! Ce faci așa, mă? Mamă, Nu știu dacă avem. aici. Uite pe asta coaie. Uite, bă, inox. Ia o coaie, stopuri clare pentru Octavia. Vremuri, mă. Uite, bă, Nescafeuri. Bacu cu Ianoș. Useatul lui maică mea. Bă, zic că dacă vrea să-l ajut la ceva, eu îl ajut. Dacă vrei, hai, că te ajută, Bali, nu e nicio problemă. Oh, păi zi așa, că-s la Ianoș. Ce-ți mă la Ianoș? Pările alea transversale pentru Și unde oameni. e Ianoș? Păi la mă s-am pis de Ianoș. Salut, frate. Dacă nu te super să ne explici ce este aici. Here. Da, mă? Eu agheții. Dă-te, pula mea. Au ce-a făcut pe jos. Bă, da. Numai apa avea asta în... Mi se uite opresc dacă nu mi-a la nimic. Și tu ce mai zici? Hello. Ce faceți, bă? Povestea. Știi că lipsește un model? Ce model? Ăla galben. Ah, da, știu. Am uitat să-l trimit, pula mea. Mec la coadă. Efectiv. Dă și mie rest. Ia, ce mișto arată, dă-te, bă. Nu că atâta. Ce masă? Dacă e măsuța aia portocalie? Yeah. Yeah! Good evening, ladies and gentlemen. Dă și în repelent. Ding! Salut. Hai să-ți arăt ceva. Ia vină. Hai încoace, ia uite. Bă, n-am să te intră maxim. O chestie nu-mi place, e prea sclipitoare. Ia uite-o, mă. Ia uite-l. Zi povestea.
Știi sucul ăla Timbark? Știi că fac Da. niște sucul Timbark la sticlă. E unul cu af, cu murec, ceva de Ăla de genul. albastru? Da. Da. Ai văzut albastrul ăla? Da. Se numește albastru briliant și e obținut din gudron de huilă, care gudron și huilă le înțelegi ce sunt ele. Da. Și e interzis în peste 10 țări europene. Tu ai bea gudron de huilă? Deci ce e ăla, mă? Păi în primul rând, gudronul îl găsești în țigări. Huilă e cărbune. Parcă. Punem aici așa. Da, și după aia punem... Dă moriu nou. Da, da, mai vrei să și bei? Fuck! Ia uite-l, frate. Și-a pus și Ianoș compresor, bă. A dat deja cu Cuba. A dat cu Cuba. Mai putut deja. La tine, la țară. Da, efectiv. Bă, na, e bine. Bă, arată mai bine decât a fost. Da, da. Gen, acum arată mai... Mașină. Ia tricoaiele. Pune-le pe jos. Tricoaie. De Bă, se alepce. du-te, mă. Da, mă, frumos tricou. Eu am mâncat-o cu... Triponescu. E... Triponescu. Deci, efectiv, am ajutat un tir să manevreze în benzinărie. Și o ricioaica. Bă, da. Sa, bă, ce înalt ești, bă, mi-ar fi rușine, bă. Cam lacking aici. Așa. Că suntem pe wide angle. Oh, yeah. Da, frate, am înțeles, e manuală, frate. A, bă, Ianoș, bă, că se pleacă, bă. Mamă, te-am prins lăchind, frate. Nu, frate, nu beau energizante. Mami, nu sunt eu. Nu, că s-a ajuns la Coifland. La ce luăm, bă? Bă, n-am frecat la șine, zero. N-am atins zero. E bine atunci. Ghiși cine a venit cu aia? Ghiși cine a venit? Nu te cred! Ce bine arată Miata! Să fie acesta Ovidiul Chebuț? Ce surpriză! Am crezut- motosport. Am crezut că e Patrick, bă. Dar unde e Patrick, bă? Asta la benzinărie. Ia-l pe Ianoș. Deci unde ăla? Zi să mor tu. O să ajung în muffin când o bace o să fie at the third beer. Bă, tu înainte să e... Bă, nu știu, când plecase, a dat să se nece un pic și bă, dădea la apă pe evacuare, nu știu de ce. Apă. Și acum mergem la circuit ca să mâncăm și să bem ca ultimele. Gata, s-a ajuns. Ia ce se instalează aici. Păi eu sunt la 10 în Brașov, am fost pe la Muffin. Trească nașul mare! O să vezi ce bătaie ne luăm cu aia la Saișo. De ce mă tai la Los Saișo? Trească nașul mare! Trească nașul mare! Dă blițul aici un pic. Trească nașul mare! Trească nașul! Nu te cred, a venit Muffin, bă. Nu te cred, frate. Omul care și-a bătaie la Saișo, frate. Trească nașul mare! Trebuie să schimbăm bujile de dimineață. Bă, dar un... Haideți că blocați circulația. Haideți, domnule. Și ne batem la Saișo. Cum merge, bă? Bă, în afară de fapt trebuie să schimbăm bujile, A trage. venit Xavier Wolf, bă. Xavier Cățel. Salut, sunt Baco și azi îmi iau bătaie la Saișo. Da, frate, lasă, frate. Friendship ended, da, da. Când are sticker cu We Are Hardwired, gata, nu mai stă cu puleție din Ham Motors. Chiar și așa. Da, mă, da, da. Muistul ăla de Muffin, unde e Muffin, mă? Unde, mă? Să-i dau la muie. Bă, coi, ce ăsta, bă? 5 ani? James Argin. În brigada liniște. Nașul mare! Să vezi ce te bat la Saișo, bă! Să vezi ce te bat la Saișo, bă! Dacă... Ia uite-l bă pe Justin Bieber, bă! Ce bătaie bag în tine la Saișo, Te-ai dus la frunze. Trească nașul mare! Azi vedem. Efectiv. Prietenii mei poate să fluiere, mama, uite. Trească nașul mare! Dă-o bă tu una de la nesimțită. Dă-o de aia puțin, de aia.
Ăsta merge și respiri compresorul la ei. Asta e de ăla de insulie. Poți să bagi rezervor dacă vrei. 50% etanol. Vezi cu țigara aia că poate iei foc. Mâine fac ce să cum au făcut Eddie. I'm not an alcoholic, I'm a race car. Race car backwards is race car. Și Civic backwards e Civic. So Civic is race car? Atât am de zis. Salut, sunt Mafi și sunt la a 17-a bere. Lasă-i și o vreau bătaie. La experiența sa și eu vreau bătaie. You say fuck you mother, you don't like, I don't like. No, you. I come in Turkey to work in Turkey. Aufla minorele kaj je 36. Az a kicsi leánka, az még írt valamit, de többit nyugodtan ki lehet beszélni. Ne lehet a stabil. Ja, te vettél hideg vizet. Csak kis kifli! Da, aici avem un Lexus IS200. Facem pula mea. Jante late? Avem. Check. Stretch nesimțit? Avem. Check. Stichere pe parbriz? Avem. Vai morții bară? Avem. Interculer? Are că eu n-am. Volan never lift. Niciodată să nu ridici. Avem. Ne arată claxonul. Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Vrum vrum? Avem. This was my TEDx talk, thank you very much. MTV Cribs, thank to coming. Efectiv. Hai la mafia, hai la mafia. Unde e mafia? Dorme? Bă, îmi cade pantof. Ce, așa ai dormit, mă? Nu, n-am dormit. Să mortă că ne ducea la unde? Ăsta de Yeah. Bună dimineața! Uite-l pe mamă meu pe balcon, pe terasă. Ah, voi aveți terasă cu el. Eu am terasă. Tu ai, dar nu ești cu Junks în cort? Da, cine-i Junks? Junks în mașină. Ah, da? Zi tu, Baha, că tu ești băiat de treabă. Am fața altă culoare față de piept? Scrii prea devreme, deci sincer să zic, nu văd bine. Nu vezi? Da, așa, la cât vezi? Mă duc până la baie, fac și mă spăl un pic și zic. Uite, o baci mi-a răspuns, vezi? Este așa. Hai-l pe ăsta micul la cazare. Trezirea coaie că e 8! Taking lunch, the news will hit you like a punch. It's only Tuesday. What time is it? You never thought we'd go to war after all the things we saw. It's April Fool's Day. What time is it? Tomorrow never comes until it's too late. Tomorrow never comes until it's too late. Ce face bă ăla micu, bă? Ce faci bă acolo sus, bă? Bă, mă, pajangăn. Ia, s-a trezit dulceața, bă! Mamă, ce le are cu o mână. Da, mă, bă, ce știe, bă, ăsta micu, bă. Dai seama, bă, și acum 2 luni nu știa să spele o mașină. Efectiv. Și acum cu ajutorul carhapului, Efectiv. șoarecul învățat Noroc, cum să spele. noroc cu table japoneze, că a învățat șoarecul nostru să spele. Și table japoneze. Copii de bani, gata, au venit în pula mea din diaspora. Uite, bă, cu numere de... S-a trezit și el. El stă în Zâmpetru cu aia, practic e diaspora. Triponescu cu trofeu. Iulidan.
Toxia. Iulian Dan. Mai vorbim cu mine de dimineață, bă. Scuză-mă, n-am vrut. Aveți grijă. Să vezi ce bătaie ne luăm la Saisho. Da, eu filmez gen. Ce bătaie și asta mică la Saisho? Ia zi, frate. Jante lucru. Doar că nu emoții. Doar lucru meșter. Ia, dar uite, are mâine de la de-au condus. Sau de după. Unde, mă? Știi? A, da, mă. Stâlp. Salut, frate. Fă-ne o prezentare. Ferrari Testarossa 89. 89 de kg? Să-mi ba piciorul. Unde? Bă, repede a dat vina pe brașoveni. Man, fuck them Mureș kids. Vezi ce trotinetă își primește asta. Să vezi că n-ai voie să faci dreptul pe circuit, dar că știi că asfaltul. Băieții ăștia din Hunedoara, Montere. Ăștia, măi. Din Simeria. Dar în România nu, sunt din Simeria. Salut, frate, salut! A, bă, ce te dai în atâtea? A început aici. Anut salat cu aia. Magyar curau te bag în obstat. Ia că se merge în expediție. La poartă după aia să mă dau. Ah, ok. Bine, frate. Du-mă de pulă. Efectiv. Efectiv. Un lucru cu roci. Da. Bă, știu că tipele ăstea au Subaru ăla mic albastru acolo, că mor eu de nu știu catalizatorul. Aha. Să vedeți voi ce a Da. câștigat în stickere, vedeți în catalizator. Efectiv. S-a găsit problema. A făcut mafinul mafinească, evident că a legat două fire prost, bine că n-au luat foc direct. No problem. Altă viață, om. Bună ziua, bine v-am regăsit la al treilea ediție de Saisho, că ăla din primăvară, ăla nu a fost Saisho, Da. a fost doar invitational. A fost invitațional la Paștelui. Așa e. Avem aici stickere la prețuri super ok. Îl vinde și pe Ianuș dacă trebuie. Ăla vindem și mai e. Hai. Să scăpăm o dată de Ia să facem niște prezentări pe aici, că dacă tot... Mai face terminal, face motorul. Eu credeam că vin aici la Saisho să se... Mamă, ăștia-s de la... Oh, motorul sprut! Ia uite pe ăla, bacu, uite, mamă ce place de ăla, e cel mai Caterinca. Și să vină, mamă, dau baciu, cât termin motorul? Da, mă, avem aici o linguriță. Linguroi sport. Bă, eu nu înțeleg, stai așa, vreau să înțeleg. Bă, cât de mișto arată asta și cât de... Păi e nouă, dar asta e mai frumoasă, nu știu. Asta e mult mai frumoasă decât aia. Sau nu, facelift-ul arată mai bine decât aia și decât asta. Singura diferență e barul. Și bara în față cu aia. Da, bă, da, și sigur. Bă, asta e mișto rău. Place culoarea, e mișto tare. Chiar e Caterin. Bă, și asta e făinuță. Pare rău proprietarului, dar Japan Racing cu de-alea. Adică e mișto așa, bă, dacă avea niște jante. Dacă avea niște jante de-alea așa, era mișto. Caratreț. Ăsta mare. O, ai un d-ăsta. Oi, cu evacuările alea, tot timp. Noi după ce înscriem la ANAF. Efectiv. Efectiv. Uite, frate, ăștia din Ilfov au muffin. Cu jante NK, frate. Pregătiți băieții de loudest pipes sau ceva de genul. Habar n-am, nu știu. Asta bubuie tare, vrere. Da. Și asta bere. Da. Hai, zine ce bubuie, bă. Eu. Așa, hai zi cine câștigă cea mai tare evacuare, frate. Deci, ore Eric 7 ore 46 în capăt,
ori... Da, e 4. Ori 13. Stai că, ce? Miau! Hai bă, că încurci circulația, bă, tinere! Wow, frate, ești șmecher! Du-te acasă! Uai, ce fumalău e după... Ia zi, frate, cine se câștigă? Bă, are băiatul sau în interior, ia tragi cu cadru aici. Deci, în primul rând, ia uite ce frumoase, ia uite ce covorașe finuțe. Păi da. Ia uite ce plac. Bă, două vorbe importante. Ia Cine la uite acolo, interior, fiber. băgați mâna în pantaloni. Nu. Coaie, ce flamă a dat, ești prost? Așa, ia să vă arăt aici un i86, corect, golit frumos, corect, așa, cu scaune, cu nebunic, cu așa. Mie mi se pare că fac rău de tot. E frumoasă tare, mă, n-ai. Honda Civic. Bă, și asta e mișto, și la interior pare, e destul de mișto, așa. Honda Civic. Aoleu, ia nu știu, dă Maisu. Honda Civic. Eu sunt orezat, frate. Cine zici că câștigă, frate? Cine câștigă? Eu. Ca și linie melodică, ce sărutată ziua. Sincer. Yes, așa e. Ăsta e un Și Honda ca și- Civic, ca și Aerodec. bubuială. You never know around here. People are out with the laptops. Come with me. Uai, ai, mama. Bă, ăsta și-a bătaie de la asta. Rău și de la ea. 118.8. Deci trebuie să bați 118, om. Robotoasă țeavă, nu cea mai lungă țeavă. Hai să auzim. Hai bătut-te roptul, bă! Bine, BMW! Hai, Anoșe, dai cu fum albastru, vere! Aia zic, bă! 112.3. Hai, că e bine, mă! Da, aici, vedeți aici, mă! Fumătoare 2024. Efectiv. Ai 86 cu K18. Ai 86 cu K18. Nu te cred, frate, nu te cred! Ia să vedem, se aude? Hai, frate! Hai să auzim. Bă, vere, l-ai bătut, ești nebun? Te vezi aici, bubuială mare. Ia uite, frate, vine muffin. Bubuială? Vine muffin, frate. Ia acum, frate. Bine, frate, tu ce faci, frate? Mă duc la cea mai gălăgioasă Te duci să-ți iei bătaie la Saisho. Bă, dar ți-ai dat drumul și la stroabe, bă, vezi? Va, și-a dat drumul pe mine. Bine, mă, frate, că ești comprimat. Am făcut-o, merge. Dă-i din contact, bă. Dă-i din contact. Uite, au treabă că mor aici. Povestește-ne și tu. Ce? Hai, mafine! Dă-le, mafine! IS 200 de joacă spec. IS 200 de joacă spec. Face și zgomot? Hai să auzim. Like! Te-ai cam pișat pe toți, mă! Bă, vere, bă! Ia uite-l, mă! Băi! Bă, ce Cătărin! s-a spawnat aici. Nu știu, vere! Dai mișto rău! Nu stai, mate. Sepia. Gheorghe Gheorghiu, peiș. Dați că nașul mare! Zi, frate! Ce să zic? Poliția locală. Uite bine, aici cu grigăpotri. Da, da.
cap. Moca. Uite ce are un merge. Mai nou mi-au una. Mai tragi un buc, mai miau. Se pișă pe cinciar. Tu ești, mă. Are climă, du-te în dracu. Are aceu, mă. Ne dăm cu fițe, coaie. Cu fițe. Ce? Nu vină tot viața de asta, nu. Na. La crasul mare. Dacă nu sare radiatorul cu totul pe tot. Mitule! Te dăm apă în coaie. Ia să-l vedeți aici pe bazinul Vețel. M-am mutat la Simeria. Mâine ne facem. Ah, ok, asta e că mâine, da. Acum noi bate. Te dă din stânga, eu dau din dreapta. Bă, hai cu camera să arăt ceva. Ia fi atent. Amicu. Da. Du-te, dragi. Skibidi Ugraș. Schibidi Ugraș. Să vedem atunci cine mai e șmecher. Skibidi Tigriș. Deci ia uite până noi. Ce, dăm tigriș Ugraș? Nu, îmi dai și mie. Ce? Droguri, ce ai luat tu, ce ai fumat, drag. Bagă și tu N-am 3 ce. pachete de sigarilos tot aici. Nu, de ăsta cât e de înalt, bă, eu. Minte, bă. Stai, ai zis cumva. Au total cu little person? Păi, efectiv are 1,20 m. Și te uiți în ala. Bă, stai, mă! Ia, vină. Stai, mă, că la asta trebuie. Adu-se scărița. Tigriș Ugraș! Ia ce? Azi dimineața la 6, tipusul l-ați programat. Și hai să vă mai prezint o chestie. Ia uite. Ia uite ce are cinciarul. Ia uite că e cu puf. Ia uite. Ia. Dă tempo, mei. Au ce curat e în interior, nu? Ce? Gina Pistol Drift. Te filmezi și ia să vedem ce face Ianuș aici. Ce faci, mă, cu asta, mă? Asta, mă, că n-are. Ce a făcut aici? Ce a făcut ăsta pe jos, mă? Bă, nu se rușine, mă, coaie. Bă, dă-i peria și sană în mână. Sincer. La sticker, la stickere. La tichere! Bă, așa? Stai, așa. Deci. Deci, am făcut tricouri special pentru Triponescu. Să vezi ce bătaie îți dau la Saișu. Să vezi ce bătaie îți dau la Saișu. Acum mergem să-i arătăm lui Tripi. Unde e Tripi? Omul nici n-a văzut. Aveți unul? Da. Aduceți-mi-l. Hai, vreau și eu! Nu! Vreau și eu!
așa să punem pui. Vino aici și stai frășezi frumos. Repet. Hai, vino aici. Dar nu m-a dat să pun la box. Experiența asta e bă, s-a blocat. Apasă-mi pula mea pe la Bă, ne-am blocat în lift cu aia. ăla de la hotel. Serios, cu aia, nu rupem pula. Gen, Suntem blocați în lift. Eu vă cred, dar de ce dracu a luat liftul? Dă-mă baciu, ce prost e. Nu poate să coboare un etaj pe jos. Poco deja transpiră. Băi, și ăsta. Mi-e cald în morții mei. Care la lift. Experiența Saisho. Are 2023, băi, ești rău. Suntem în 09, suntem 1 septembrie. A expirat, măi. Ce? Suntem 1 septembrie. Suntem în septembrie, vede. Ce pula mea mi-ai trimis pe Messenger? Citește. Doi lui Bac o să citească. Hatalmas vihar csapott le ma hajnalban a román tengerpartra, Konstanza, Kapa. Mongólia és Vamaveke is víz alá került a térségben, ma reggel 9-ig vörös viharjasztás volt érvényben. Arată pozele, ia. Cu aia. Trească nașul mare! I-a pus testerul, cred că. Ne șterse rolile. Păi chiar că se aburăște oglinda. Eu sunt între 1 și 2. Să mor tu. Da. Deci de aici numai bine se mai poate cade. Păi pe la minus 1. Poți să iei oricare. Asta e ultima copie de HKS. E ok, le ții acasă, nu contează. Ce vânzare face omul meu? Bă, da, voi nu lucrați. Voi nu lucrați pentru bani, nu mai cereți așa, nu? Da. Da, 20 de lei. Băi, e 3 sfert de pachet de țigări. Da, mă trebuie. Și de la nu faci cancer. Băi, eu l-angajez pe omul ăsta anul viitor să ne facă vânzări. Uite-te, deja a vândut un spus. Să-mi ba piciorul cu aia. Chinoții fie se vând singuri. Efectiv. Niște plicuri de zahăr, că n-avem să-i dăm reze 5 lei. Am caramele, stai. Am niște Marlboro sigarilos, dacă ajută. Bă, anul viitor să mor dacă nu pun țigări la bucată de vânzare aici. Punem și semn de la, nu vindem țigări minorilor. Jumătate din clientelor pleacă, da, na. Hai, frate, să ne prezint niște mașini de aici. Hai să vedem. Hai să vedem ce să prezentăm. Începem cu bestia asta japoneză clăcărnată, reflectorizantă. Da, frate, ăștia din Ucraina, mă. Nu mai, bă, au venit repede ucrainienii aici. Nu vă și arăt. Bulangiu și-a luat numărul. Așa, acolo avem o Silvia, frumos, corectă. Deci, după cum puteți vedea, hai să trecem la următoarea mașină. Exact. Așa, da, e Stas, se aprobă. Lexusul. Efectiv eu. Așa. Asta e Nemesisul lui Mafia. Asta e, da, asta e de dat. E negativul lui Muffin. Jumate normal, jumate clar. Ce avem aici? Nu mai facem gluma cu seria 5, că deja e fumată. O mizerie ordinară de mașină. Efectiv, ce pula mea de emblemă e asta? Gen, what the fuck? Așa. Nici măcar nu e neagră, e albastră. Sau e verde. Așa, Muffin iară se dă și face scandal. E deschisă, e descuiată, nici n-are... Ce sărăcie, nici n-are de alea de iesă. Ia, ce luft are, frate. Să mai ziceți că mașini țiplă. Aici avem frumos tractor, dacă aveți nevoie, bam bam, ați luat numărul sănătate. Ianoș aici cu noi cine știe ce, dar merge de lat. Și people's favorite. Da, și șoarecul favorit. Ia, scaun frumos cu animal print, cu așa, ia uite, animal print acolo sus. Stați așa că vă arăt aici. Motorul corect, rozaliu. Așa. Cu semnături aici de la băieții Anul Culture, Muffin-ul. Părere, experiența Saisho. Big plan. Aia zic. Părere, experiența Saisho. Cumpăra sticăre. Efectiv, de aici, de la ăștia. Pisică de dat. Bam și bam. Corect. Mai e, și asta. Mamă, că nu v-am arătat-o pe asta. Băi, deci asta. Hai. Părere, experiența Saisho. Saisho experience. Very good. Very good. Caterin, că... Păi și nu te mai dai? Ba da. Ce din nou. Aici frumos cu... Nu se vede, da. Așa. Vopsită corect, cum trebuie. Spec corect. Părere, experiența Saisho. Un skibidi skid pad. Nu te cred. Bine, frate. Experiența Saisho? Da. Cum a fost bătaia?
Oglindă, vere, oglindă. Ia uite mă, logo Ford. Nu e japonez. Salut, vreau o părere, experiența Saisho. Experiența Saisho e Chaser de la frate, e nebunie, e Lexus cu compresor, e Chaser. Sincer, Chaser de la. experiența Saisho, părere. Pare că merge, nu? Era mașina de van, nu era micnea acela, nu era micnea care trebuie. Era tot micnea, da? Da, noi suntem multi-micnea. N-ai mă treabă, mă. Să-mi bat piciorul bubuie de... Nu mai zic, că-mi bat piciorul. Salut, părere, experiența... Ce? Asta e tot ce trebuie să știi. Campionatul maghiar de turism. Nu treci pe la mă, ce faci mă acolo în spate? Salut, fată. Bă, vere, dar voi unde mergeți, mă? De ce bătaie asta? Uite, copilul ăla retardat din spate. Dar mai calmează-te, bă, copil. Se pare că ăștia doi, ăștia mici, îi se dau. Să vedem cum se face la Brașov, coaie! Exact, așa se face la Brașov, asta este. Salut, frate. Avem o propunere de business cu voi. Ia spune. Nu puteți refuza, mai ca Eu uite-și pe ăsta, ce famos ca vinul. De 1 sau 2 stickere. Așa. În schimbul a 1 sau 2 stickere, Nu te 7 cred, dimineața. nu te cred. Bine, hai să facem. Este foarte limitat stickerele 7 dimineața. Majoritatea e members only. Shani cred că e singura persoană care Ia. oficial Posesor de MX-5 la Saisho. Păi și de ce-l bați? seamănă cu Trindamero, nu dimineața, da. Experiențelor, că eu nu m-am dat cu asta mică. Deci dacă nu ieșim noi ca best drifter, ba, piciorul, ascultați-mă la mine ce gândi. Dă-te în pula mea cu aia. Nu te-a dat până acum. Nu, să vedem. Dă-te în pui mei. Dă-te pula mea. Coaie, i-am dat cu 2 un burn aici. Cine se uită la clipul ăsta și crede că arcuri 24 cu 20 la Lexus sunt tari, nu sunt tari. Da, efectiv. Sunt mild, sunt gen așa ar trebui să vină o suspensie când ți-o iei. Efectiv. Aici e? Da, da. Hai, taci, du-te, dă-te. Ia să vedem aici Lexus de dat lat. Mai bine vrea să urce unul care chiar s-a dat să mă fac eu de căcat. Nu, cu aia e mașina ta, dacă se strică tu să... Cu aia ăsta e nebun la cap. Da. Aia zi, bă! Bravo, bă! Bă, s-a tras lat, s-a tras lat. Bă, e greu, bă. E greu, vere, dar... A încercat. Ce să mai zic? Nu mai zic nimic. Probleme în paradis. Cred că e de la furtunul ăla, de la robineți, nu? Da, cu aia la aerotermă. De asta... Și de drifter. Îl doare în pulă. Hai mă, nu te dai și tu cu cinciarul, hai. Da, cu aia, du-te în pula mea. Am fost fraier, am fost inconștient, am ieșit din nou cu cincearul pe stradă. London baby, vinde marfa maybe Brixton, bullish împărțit ca prin Suheri Valuta americană, pachete de
Auzi-l pe ăsta, mă. Bă, coaie, deci te-ai dus așa aproape. Poliția locală. Poliția locală, Coloș-Varoș. Din experiența mea să ieși o zic. A fost că aș mai fi băut o bere. Da. Mai vezi și la anul, frate. Cred că da. Poate vin și eu cu mașina la anul. S-au vândut toate astea. V-au plăcut maxim să mor eu. Zi tu de nu, Baco. Mă mir. Bă, sincer, chiar și eu mă mir că au venit oameni să cumpere. O să facem și sexy car wash la fiecare sticker cumpărat. Bine, Șoare face sexy car wash. Efectiv. Vă face șoare cu sexy car wash. Pe capotă, dacă vreți. Nu că zgârie mașina. Deci că e un bar de săpun. Da, bă, cred că se cam pleacă acasă și nu prea îmi place treaba asta. Salut, părere, experiențe Sideshow. Superbă. Veniți la Sideshow să vă batem. Ia zi. Experiența Sideshow. A luat sfârșit. Am dus SGR-urile și am cumpărat 3 beri. Să mor tu! Zi, bă, Boina Galava. Zi, Ai ce? auzit, mă, cum se fac afaceri, a venit cu moș acum că băieți, că de final de program, că reducere. Zic, haideți că le dau pe alea mari atunci la 10 lei dacă luați două. Păi dăm 3 atunci. Fetele? Hai, mersi. Fetele fac Bonia Galava. Experiența Sideshow minunată. Nu te cred, n-are cum. Nu te cred. S-a încasat bine. Și e tracțiune în față. Las că-l batem la anul pe Trivi. Dar eu am vrut, i-am zis aseară să mă dau și eu pe schimbe, n-am vrut. Bulangiu? Până să aflu că e tracțiune în față. Efectiv. Uite-și pe ăla acolo. Băi, plătosule. La anul te tun, să mor eu. Ia, da aici sunt. Bă, hai să împingem, bă! Nu, serios, chiar trebuie să împingem, hai! Ciao, bă! N-au zis să mor tu! Unde luam un hamster cu aia? N-avem deja doi? Ia șoareci cu aia. Pice de alea de bowling, How Motorsport. Pahare de beer pong, How Motorsport. Capace la valva de la Relanti. Valize din astea, How Motorsport. Garnitură, capacul, butor, How Motorsport. Horizonte cu miros de Vegas cu How. Deschidem casino online, How Motorsport. O să fie pariuri online doar pe tema motorsport. O să pariez Nu prea se uită nimeni. cât mai are Mafi până lovește mașina. Efectiv, e. Zi, frate. Trească nașul mare! Deci, Vă mulțumesc mult. asta a fost cu Sideshow Fest 2020 și cât? 44, da. Așa. L-am bătut pe Triponescu de sacă ca pe el. L-am băgat în tomberon. Trebuia să-i luăm și noi ceva. Ce să zic, asta a fost cam tot, nu știu ce pula mea, cred că e un haos înăuntru în tot căcatul ăsta. Și acum vin, ca de obicei, clipurile alea de la beție și de la toate căcaturile. Funny moment, haha. Like, share și subscribe, frate. Ne vedem la anul. Băi, să sperăm că vin. Ne vedem la anul cu bere la draft. Da, e berea How Motorsport. Pula mea e bere la draft. Gata, frate. Pa, dar pune mâna pe cameră. Da, Tequila. Și da, mulțumim pentru Da, am făcut Mia până la Sideshow. Asta că te uit acolo. Până la Sideshow cu aia. Deci vă pupăm pentru Mia Și aia aia. 12 care ați venit la Sideshow și ne-ați dat follow. Vă pupăm. Și pe rest. Da. Toate WC-urile, băi, stați! Toate WC-urile sunt la fel, bă, unul singur e un WC în care spereți așa și Buda nu-i pe mijloc cu aia, e într-o parte, să fac Coaie, mergem în căutarea lui Obaciu. Coaie, mergem în căutarea lui Obaciu. Salut, frate! Ce faci, frate? Aleargă, coaie! Arată pula! Ce faci, coaie? Ce faci, coaie? Bă, n-am telefon! 3, 2, 1! ¡Viva Chile, mierda! De pronto se viene a comparsa a llegar, de pronto se oye venir un grito de bulla y fervor popular, de garra y de corazón, dice el bombo, chileno, chileno, chileno.
palo ca lumea nu-ți bate joc. Bă, dar prost ești, mă, bă, tu ești prost rău, bă. Stai că se bate cu fondatorul. Nu știu dacă... Zi, bă! Sunt Obaciu și asta e prima bere, dar e vineri noaptea, așa că s-ar putea să mă îmbăt mâine dimineață. Mâine seara. Hai! Oh, nu! Obaciu și asta este a doua bere. Sunt Obaciu și la... a treia? A patra? A treia? A patra, cred. A patra bere. Dă-te că sunt prost. Nu, încă o dată. Ce păi, că-ai dat Concurent Tigrișul Graș, îl avem pe Ovidiu Vivies. Hai să vedem ce se întâmplă aici la concurs. Cade! Fuck is the samba, man! Ia, faceți voi screenshot, da? Ovio video pe Facebook. Bă, au venit ăsta de la Metallica, cu aia nu le dă curent. С одной головы соседи на весь пух и прах. Все с одного ребра и одна сатана, а в глаза бела пелена. До сорта пена бела брызжет, кипит буйно голова. Да моя яма глубже рва, два надреза по три шва. Сочетает расправа здесь в синей форме орава. И железные оковы, да на руки рукава. Терпей, буйно голова, да терпей, буйно голова. Пряник, ну да булава, судьба конти дерева. Мякиш хлеба, чай, халва, да терпей, буйно голова. Да наломала конь трава, буйно голова. Заварила каши с маслом, расхлебали мусора. Два патрона, три пера, три прихлопа, два жмура. Ключ от бура на карман, мне вышли вон хозяева. Здесь рулит буйно голова, здесь главный буйно голова. Да буйно голова. А когда буйно голова закипала на развал, а струйно дым валил по трубам и гудела вся тюрьма. Да три прута и два кола, парку так колокола. Да Магадан, твой дом тюрьма, да терпи, буйно голова. Да баба, буйно голова, здесь главный буйно голова, и тащит буйно голова, да буйно голова, да буйно голова.